Bună seara, vrăsmulțitori, și bine venit la altă moabetă românească. Joia asta luam oaspi Cristian Nicolas Brandi și mi hârti multo când zburui cu el. Tațea că îmi pare că are ahânti multi istorii ti lumea românească, ți le află, le înviță pit taifa lui, mutrinda lui la ți funinte de el, la antibârnuri, și îmi pare mult îmșat cât mirachi are ti lumea românească și cum zburaște armânește și că mi hârsesc cu multul că luam oaspi azi. Gine finish, Nicolas. Bine te aflai, Alexandra. Bună ziua tuturor mutitorilor de tora seara. Și Haristoti Cliseriti, mini este un mare tini, posibil de adun cu tini tora seara. Și voi vă mai or câtora fu Paștili, Paști Hărios, Hristolu Anie, și că him tu chiro luninat 40 de zile după Paști, tuti lucruri simnă ambar, sănătate și mai ghineață. Să avem toți. Delihianghe. Așa este. Delihianghe, Paști cu sănătate la toți și mult umșat ne găsești bă un chiro bun tituți și să ne se ducă toate lucrurile ambar. Nicolas, noi ca fioară, cum știi, ahurhim cu un dau zboară ti soia a oaspilui. La tine mi-ndescu ca să zbărâma mult din dau zboară, tatea că știi multul di soia ta. Îmi pare ti ciudi că îmi zicești că știi di oamenii de soi, ahurhinda lui cu ațieții bânară ca tuieta 18 la unii 780, așa țiva, dar tu ți-aș pânătora ai istorii, știi din nume, din oameni care fură în ta. Și îmi pare mult umșat, așa că zâne niheam de permiflu a taifăie a tali. Pro, tami minduiescu să fârșescu cu țeții mi feațiră și care mi urnipsiră dita hurhită și acuril Haristusescu pe este cali. Părinții, Fendi, Constantin a mintat Căsăbălu cu Stanța, ți este inginer naval. Mana Lelia Diana, a mintat Migidia, ți este iatrisă și care mi ajută să aflu calea profesională. Și am și o soră, Bianca, țitora de pisește al patrulea an la arhitectură la Facultatea Ion Dincu de București. Tora să-ți tizărțină Minduescu. Yeah. Decât la Fendi, sunt pupânia mei Papnașlu și Maia Lena al Brandi. Maia Lena, ic Dadi, cum îi zicem noi, este amintată Sinoia, tu taifa Tararache, permânește le dățea al Mercu. Awația este unei istorie, teațea că li s-a lăxit numai. Cum era pichirolul a străstră pupâinilor, pap solidadi, pap nașul al Mercu, armasi oarfăn. Și era naima mare dit frați și lipsea să aducă parați, să întrețină. Și așa că-ți dusi picurar la un taifă avută, al Iore al Tararachi. Și dimi vizură că picuralul ia stifcior bun cu pisti creștinească, dăsiră. Va să dăm feata noastră, că avea o singură feată, Maia Bocea, și dăsiră, mas lipsește să ne numai. Ta să adară continuitatea asta din urmă, să aibă nipoți, am dat duțea zinerii. Ei bânar tuelada, am vărliga de căsăbălu cavala, tunuhoară toacte am grăpsești podohori, o aflai și tora pe Maps, este la câteva imtalisticate pe Tipsescu de Cavala. Și de partea ali mama ali Dadi, ali strămaia noastră, chirața al Iore al Pirifan, de taifa perifanilor, un taifă avzătă și alăvdată, ei fură chihăiați, soi de chihăiați, stră paplu Iorie de atunci cu fratele lui Pap Niculachi și cu Pistipsescu, din câte am gălăsit, Nica 2, de taifa al Șaguna, fură 7-8 ani chihăiați Bachița. Și este o aflai toraș vără 2-3 ani că fură și ciuflingari, că aveau ciuflichi, aveau o porțiuni mari de teren, ictări, nu știu cum zic mai bine. Am nădia că nu alătusescu, îmi pare că este luată toarendă, i dată toarendă. Nu Am știu, avascaftu, este să stăm tu tas nu dicționar. alătusescu, e. Și ei bănau tu vârgării,
erau armâni băchiceani de Bachița și vinir și ei tu Cadilater, tu, cum să zic, luară calea candidatorului Maonia de Alanță. Vinir la un 1918 tu Sumedru Pistipsescu, că era îngrăpsit. Iartă-mi că să zic, aflai, ciufliche esti pe Mucurești moșie, fermă mari. Da, Asta și era, avea da. moșie. Yeah. Și Bun, tot viniră, ca Magonia, tu Cadilater, bun. vină tu Cadilater, Hoara Cainargeaua Mari Durostor. De partea al Papna și cât a taie cum îi noi, este taifa al Brandi, armâni tu di Cavala, di Hoara Leftere, este îngrăpsit, nu știu de si este văralatul, si nu hibă Lefteropoli, că aveam și acolo soi, pravitora, nu mi interesai, nica, lipsești. Știu mașcă străpaplu meu, Cristal Iore al Naum al Brandi, tu gărții se zățea Cristal Sâmărgi, pe-ațea că adra Samari, tră mlări, tră cârvani. Și un lucru pe care îl aflai tutanii de Sony este că străpaplu Naum al Brandi este taha îngrupat sărună. Nu știu Mhm. unde este maș vă războn, vă rățiva. Măsal tataie este strămaia Tana, de taifal Pușnavă, feată de Căsăbă, cum i-a valisea pe ea zdăcă, că părinții ei și deau diptul Căsăbă lui Cavala și aveau hani. Și un lucru mult interesant pe care îl aflai de la domniartul Paptecul al Vlagbei, cu toraș 4 ani, că și în zăsi că delegațiunea petrecută București, cele 200 de fumei de Anvârliga de Cavala, fură trei. Așa știam și noi din cartea al Stere Frangu, monografia Comunei Sinoie, că au și un cadru cu ei trei. Fură Nașul al Vlac Bey, Ghiughicul al Dimcică, Ian al Șaș, Ciolache. Și el îmi zice, nu, că fură patru. Și a întrebat care fu. Și îmi zice că fu papiancul al Pușnava, fratele al Strămai. Și îmi se spura și Timirachi. Și știam că fură aleși aței pe care oamenii aveau pisti pe ei, care știau mai multe limbi, care Pântul Sonia avură hări pe Stipsescu. De partea al Fendi, tu zici vinir ca de la ter, mă abțin pe rifani care vine Maonia, ei vine la 1930, 31. Hoară dit județul Caliacra, Sleamintescu, Hardali, Carali, Armutlia, Cămilaru, până tu anul 1940, când România, după cum știm, chiruca de la Terlu, și fără tu toamna și iarna tu dipisit al 40 și a curhit al 41 și dură provizoriu tu acti îngrăpsești fori de Ialomința, Călăraș. Deci de apoia cu a curhit al 41 lipisita iarnii, a curhita de primăvară, ajungseră Hoara Sinoia. De partea ale mamă, sunt Iartă-mi, vreau să te întreb ceva, Prota, că nu ești cu sigură mas să dăsești și să nu ținui o minti, i mas nu. Dăsești și primi flațel când fu Alexarea din Umi cu tararache, tațea că fu fciorlu m-a țin avut, ți vini lucrătii taifa m-a avut tararache și ulo din vestă fata lor și loș numai lor. Ama țin minti, sau, știi, aflași, țin numai avea fciorlu în ninti sea numai tararache, mas dăsești smierță. Mercu. Mercu, era Mercu, bun, gata, ai că si, yeah. De partea lui mamă sunt o armâni rămustean dit lumachea vârgăreanilor. De partea al pap sunt o armâni de bachița. Străpaplu Dinca al Iori al himnul al Gâgă. Și aia este un permit că lipsea să aibă numai anagnoste, vechea nu mai era anagnoste. Ma avură tu soi, un stripap, ți era niheamă hâhâit și nu putea să pronunță ghini și anda autoritățile lăcăftară să îngrăpsească numai trecură gâgă.
Ei bâna bachița și de partea lui Dadu al pap, ea era aflai că era bănioată și dea tu bania tu sârghii, ma taifa ei vzi pilan un 1820 de adun cu un era de-al Carataș, vzi cu un alt taif Arnăutu, cât vârgăriil, cât foara Batac. Deci șchirură, zdusiră tu altă foară și ea fu prota, ca așa și că noi lipsea, m-a lipsat să îngrisească gâgă, m-a să îngrisește uzună. Și aua ea sti permitlu că strămaia fu prota mărtată pe Cristal Uzun de Dorcova, de Vărgărie. Ma Hrista te mărtie chirutul polim, și este un ponții, un isturiții Alexi Bana, că vrut fugă toarmănii tu ca de la ter, deși fumeia lui armasi tută tu vărgării, 7 frași surări, părinți, veri, lălâni, vzit itia ca strămaia să nu-ți dispartă de 3 frași de sora ei. Până tu soni chirutul polim, Sevastopol, și lipsea su mărită, că tu tirolul ațel, unul mi singură cu 3 copii, nu era lișor. Și o mărtare pe paplu a meu și l-o pe paplu. Și te că după ce de de dispărut, lipsea sigur vreo 7 ani pe Stipsescu ca să poată să se căsătorească cu acti, îl băgară pe numai al Uzun. Dar așa oați Mm. băgară Uzună, în Alatusi. Mhm, mhm, mhm. De partea lui Maia, de partea lui mamă, Maia Pilistera, de taifa al Cărbușe, taifa vzătă, cu istorii divreari, zic așa, de care am gripsit și mi-a risit multul cât cuvete ai putut să aibă colita să sibă pântul Sonic cu vruta lui. Ei erau armăi în bătăcani, de batac, și viniră șei tu... Ei, eu știu este că ei îți duțeau cu iarna, îți duțeau cât Adrianopole, cât amirăria înturțească. Străpaplu era amintat Ceanacale, acolo eu și măsa lui la amintare Chirușa îngrupată Ceanacale. Și aia este un pirmit pe care ți-l zici, cu fratele străpaplui, care îți ducea, care îți ducea la un nunt Pininga Dardanele. Și ei erau avzăși și îl chemau un bei turcu la nuntă. Și el îți duse cu căniscul, un bucat din el, Pistipsescu de Birbec, ca Hari. E, îți dusi cu harea cu muștea la una nuntă, a că era nuntă de muslimani, de câte ai Da, găsi. da. Și este papul Paris al Cărbușei, el fu ațel ți adră ligătura, când vine rătuca de la ter, anamisa de Văsilioania Maria, cu parea de coloniști sarmâni de Regina Maria. Ea nu-i dățea Paris, nu știm cât e, îi dățea Boris, vărgărească. Și de Văsiloania. partea Văsilioana. Și știi partea lui mamei vinir ca de la ter, pe la anul 1931, Hoarele de Caliacra, Regina Maria, Nastradine Zibei, Balagea, și de apoi, după 4 zăți, scurdisir și ei provizoriu vizui că era voievodul Mihai cu Stanța. Nu știu de si este Mihai cu Gălnicianu de Tora, să nu fac alatusi. Nu știu. Și de apoi scurdisiră tu hoarele Râmnicu din Ghios, și hoara ți Sfeații Tora Afan, cu Lilia, pe care comuniștii când xiră desfințează odată cu sistematizarea rurală de anii 70 și tot ar mai imaj Băsearica și Mirmință de cu Lilia. Și Vrei să ne dați și istoria divrarii cam acum multe detalii și mine mi-a risit mult tot ația că este una turlii de Romeo și Julieta ama cu cum zic, cu happy end, cu Happy zbițighini, pentru Sony. E. Uh, uh, Tu permite este vorba de fumeili Carabaș Lascu, Coli și Lena, Lena de taifa Lascu, Coli de taifa Cârbușe.
Taifa Lascu, al nușii la Lascu, era una taifa vdzătă, cu multă tutipută. I taifa al Cârbușe nu era atât cu mult averi, mai el adra comerțul cu amirăria înturțească. Și doi ficiori se risiră. Ma când Ulena zdusi la Fendisu și zisi, Fendi, Lorisescu pe cole al Cârbușe, Fendisu să târsi și zisi că Cârbușelul nu poate tați misură cu noi. Și interzisi a featii să adară Iisusearea. Ti cârteari, ti zisi Fendisu, Lena zdusi la coli și zisi că nu-i dea drăcali trei Iisuserii. Ei doi s-a îndămânseau mai mult un vali, acolo iu Lena zduțea ca fi zis aparații, iu s-a dra școrul, câte și este și tu cântic dusi Lena în vali, tași bagă câldarii. Și dusi la Lena și dusi la Coli și dusi că nu poate să adare Iisusere. Coli îi vine tu minti, sfugă doi, dar să-și bagă singur căruna. Și așa e adrară. Îl ziră, ma tora mi-a adus aminte că o lopi Lena noaptea când tu zdurnia. O loși tahina când o lascul vizu că Lena nu mai taie astăzi, dusi la autoritățile înturțești și dusi fi foară chită feata de ficiorul al cârbușe. Coliful a câțat și s-a dră un mic proces. Tu Turchii, nu știm exact locul, pistifsim că Pininga Dardanele, pe acolo. Și judecător, la ascult zățea zboară mincinoasii colii. Și toată moabeta, tot procesul ducea pe limba înturțească. Elena nu a chicăsea, teațea că nu știa limba cratului, Macoliu îngăldăsea și zăsi. Olangi, lucrurile nu astea și a întrebat pe Elena. Și o întrebă și a întrebat Maca are nevoie de are în de un translator. Și a și fu. Și vine un armân care l-a preduțea totul moabeta și a zis că Bealic a fost că ea lua risipi coli și că ziră doi, nu ți zisea fensul cu foară chită, că alte ahtări minciuni. Și judecătorul îl băgă toahapsi pe lascul, vreo 3 meci pe Stipsescu, și îl dea de calea doi a Coli și Alilenă să-și de adun. Pistipsescu, că, nu Pistipsescu, știu că după ții și l-a ascultit acapsi, lânziză că titia că feata lui n-a mai vrut Alena, nu fu cu el, nu ținu cu el, și chiru, ti supărari, ti cârteari, și, și un chiro până dusi bărnul al nușii, Tăifili Lascu cu Carabaș nu prea așa zbura, dar după ce dusi bărnul la țel, și adrar nunii, dar nu chiar soia. Și până tora, ne scânță de taifa al Carabaș, sunt ancurunați de Lascul, e că viceversa. Asta îmi pare, tu este istorie partea mult umșată. Ația că Pântăsonii ei doi fură, dar duna, asta e una, ama, ți asti, canda tuto așimșat, asti că Pântăsonii trădidaule tai furi, biții, zicem, cârtarea, ți sigura fu atunța. Tața că tinu este și zore să ne minduim cât curai ți lipsa tu ațel chiro să darea și țiva. Să nu zburăm de dieta asta modernă, eu lucrurile astea sunt mult malișoare și Pontosonii este altă, minduiari și altă bană. Am atunci era de alihea mai multă și aduții cu, cum zic, cu bileile de Romeo și Julieta, tațea că altul chiroș și alti nomuri sociale, zdățem. E, așa Așa că este. Pontosonii gini că dau li tai furi Uh, sadrară nuni și heni. ca să nu chiar soia. Yeah. Și după ții Petricuia Alexandru Gica textul la Estu, că l-a drai la când zis el dar pentru că știa istoria și eu nu știam lucrul la Estu, că am grăbsit și de cola fudulea, tu cărțile lui ești să o armâni oameni de permiti. Mhm. Și vizui și eu, după ce am grăbit textul, și arma așa și că era idiul permit, m-a așa lăxi numele tu textul, băga alti numi, ma tu bitisit dății tăifurile și dății da și zboarele la cântic. Mhm.
Și Je. spui, Că asta este timșat, că dit istoria asta, Petrosir își dau cântiții. Lu știam, am asigurat că nu știam istoria, este lenamărată, tu versiunea lu știam și îl vidzui și postat de Alexandru Gica, tu versiunea cântată de Sirma Granzulea și Alanto, Dauli cântiții Puntosonie arată mutrita ca fi una de tăifuri. da, Perspectiva, zicem, la ca fi una de tăifuri. Și asta este timșat, să ghivăsește, să ascultă daule cântiții, știind a lui istoria și îți vezi cum prit cânticul ca fi partii, zicem, își zicea permiflu dit perspectiva a ei. da, mi se pare mult umșat și disimasi. Până tu soni ca fi un își dăți perspectiva și partea lui, și ține partea. Așa este. Așa este. Tini, sigur, asta e e o întrebare. Care de dauli cântiții tari să știi mai mult? Tora, nu poți să-i partea, că doi dauli parte sunt o pentru Pauli, sonitul tini. prota zăi cânticul Lena Mărată, Mhm. versiunea doamnei Sigma Granzulea. Ma ifolu și cum i-a cântat, mi-a risat mai mult o feată de sărună, Lena, deftirul cântic. Este mai pigimbu și mai... Jucăm și pe el când eram la dansuri, la jocuri și Oh, timșat. Uh, ca țara când îl băga la repetiții, mi se mărea sufletul. Că știam istoria de dinapoi și că deci, este mai. Ja, asta de este timșat. Tini zjoc la iholo pe un cântic ce zburaște de oameni de taifa ta. Asta de este mult timșat. Cum adrași, Nicolas, de învățași tuti informațiile astea trătai fata, că sunt o ahât multi. Cum adrași? Prota și prota furhi de la se întrebă păpânie. Îi întrebam, îi pedipseam, zi și ania care ia țel, zi și ania care este legătura, care este soia, cum este. Și am dat vizui că unii indusiră, uh, mari partii, ma vreau ma dinapoi, mai tu ahurhită. Și pâlcârsi, snidzem, sau să sunăm pe cusurini veri lângă lor, care erau ma auși. Să dau un exemplu. Așa ajung și un oar la un cusurin de-al tataie, ți era tu ilichi de aproape 100 de ani, 99 sau 100 de ani. Și este a fost timini un moment rolul țel mult important că a voi tihis ca papu Iancul al cacic, pișinicu, știa tutti primiti și aducea tot de anda sa mintă. Îmi primitusi un fragment din bana lui când era de 3 ani, tu Oh, drama, Ninga Cavala, la o nuntă, nu l-o întrebai cu nuntă, mă lipsea să l întreb, și amintea cum trițea în veasta și el cu soția lui Didia Lichi sau Nihema Mărgi s-a jucat cu chețari, un joc cu chețari. Și îmi permitusea cum trițea un aru pininga ei și cum vedea în veasta cum trițea pininga și se spărua și ca de permiti. îmi pare tini pistipsari să ai timiseri ahât limpiți de când aveai de când avea uh, domnul ăsta, Dumnezeu să-l iartă, 3 ani. Mi pare tini pistipsari să ai mintea ahât limpidă și să-ți aduți aminte ahât detalii și ahâte lucruri. Și el te ajută cu multe de informații de oamenii ăștia. Mi-ajută mult, atunci nu eram atât pe minte să bag întrebări mai concise, mai în detaliu. Eram Mhm, mai superficial, să zic, și eram și mai mhm, mic, e drept, aveam 14 de ani. mhm, mhm. Ma, luai ca baia informații. Și după aia, că erai și la arhivele naționale. E. De apoi vrui să vezi și tu actiții, zâții, taifa mea. Și a hurhi, să ved ce acte avem în casă și vizui acti.
transforma, vinerea cu cadilater, mai erau mult obțineri, erau țiva cu terenuri, hectări, țiva. Și eu vreau să aflu mai multe. Și unul are câftai prota câftai online, le petrecui e-mail. Și îmi vine dosarul de colonizare ca fi un străpa pe numai curii câftai și aflai acolo multe lucruri și aia este un permit mult umșat tataie, țipul tu să-i arăta lui. Îl zic tora sau... E, eu zic că față, că asta vreau și eu să te întreb. De ți aflași la arhive. Și vine câftai prota și dosarul de colonizare, când vine de gărție tu cadilatera, străstră paplui Iorea al Brandi, paplu al tataie. Străstrăpaplu Iori, Chiruanda Tataia avea 4 ani. Și și-l aducea aminte vizual, ma n-aveam ca în cadru cu el. Nu aveam, nu s-adra. Și Tora și țințeam Pistipsescu că stai dosarul la estu, îmi vine acasă copia xerosată și tu în frânză, ia sti fișa de colonizare numii și cadrul lui băgaj. Zici, vai dar un pișchesi mari al tataie cu est. Și mi duci la el, defti Razu Pistipsescu, și băgai țiva pisti număs, nu duchească care este. Și l-a întrebai, care este? Paplu. Și a furchis plămei, să insisti părul mi emoționat. Adra și un pișchesi mult umșată. Da. Sigini. Aflași și țiva, zicem, ținuta așteptai tu documentele dit arhive, țiva ți asti aiuntra de cum ștai tini că fură lucrurile de tu primi file a taifuiei i tu te fură cum li ștai, maș că aveai și dau date. Mare parte știam, aș că vizui că nu fură de prota tu hoara de care știam tu taifă, că trecură pe 2 horninti, că îi mutară titia că nu aveau suficient teren ta să da zați ictări cum fu nomlu și petrecură pe alte hoare și aflai niscânti acte de stare civilă tu dosare, acte de căsătorii, de pătigiuni, Mhm, cum să zic, adrati dit greacă sau vârgară tu română, act transcris sau țiva de tia mhm, este și alte lucruri mi gândesc cu aflai parcelări, mhm, alte. mhm. Mi E, ajută. mă, sigur te ajută și Maxus, pe supra de tuti, n-ai m-am jat fucă putuși să aflei cadrul. Yes. E așa. Dora, când zbori cu tine și tu zici că ni didești ania, cum zic, îi didești mirache asta că vai mi mindeam și mini, că la arhive nu eram canoară. Și mi mindeam că Exact. vai să dar și este lucru, tora că îi didești tine este idee. Și mi că fații uh, la mai mulți din noi ma să avem și să vrem să știm mai multe detalii, câte vreo pot să afli mai multe de ți te minduiești să tu arhive. Câte vreo nu am fații, Nu mi minduiam văroare să aflu cadrul a străstră papului tu arhive. Nu mi mindui ca nu. yeah, yeah. Avem o întrebare de la Florentina Costea și întrebarea asta își va mai ajută să trițem și câte tini. Tora, care di taifa ta ți desclisi mirachea ti lumea armânească? Pe lumea armânească, păpânie, m-a zvăzut cum a curhit prota să înveți limba armânească. Yeah. În casă a zburau. De-anda eram mic, a zburau părinții, păpânii, ma nu ahât mult, tu titia să învățăm limba cratului, să tutul așa cum lipsește. Unu oară, țin minte că eram la Maia Pilistera acasă, și ea îndățea pe armânești. Că nu știu, ți îndățea și ea până seam pe românește. Pe românește. Și avea tu mână una cinii și mi-a întrebat, ție asta este? Și zici farfurie, nu, cinii, ditora maș armânești vata zburăscu. Și este fu că Paplu, dumnealtul, de partea lui mamă, nintita schiară, a avut un dămândari.
el avea pon ca noi nipoții să nu agreșim limba. Este ponul al lui și dămândă cu limbă din moarte, zic așa, ca noi să învățăm, să împrăxiți limba armânească, pit adesle armânești, pit simtul lumea este armânească. Și mi îndoiesc că multul ghine adrară pe pâine că n-a zburâră pe armânește. Este un mare lucru. Bun, a este tu protul zbor, ți-l învățați pe armână, știi cine Ca de câți ani erai? Ținți așa ca ne înțelegi? Ținții, da, ținții, jumătate, 6 aproape. E. Eu fut puțin muri pap imediat. Și după aia, pe narga, a hurhi și știni să zburăște? A curhi, pe narga a curhi, pentru că a curhi să-mi placă, să-mi arisească. Mi-a ajutat mult în ta să înveț zboară noi, zboare în ali, zboare ținului șteam, mai vechi și multul mi-a învățat să pot să îngrăpsesc cu permâneaștii, că ghini, limba o înveț. Să îngrăpsești cu gramii cum lipsești, pe mine mi-a ajutat foarte mult să ved pe internet, de pe internet am învățat. Și tu de pe internet vizuiești videoclipuri de la eventuri, de la părăseseri de cărți, adrati de Suțata de București, care mi-a ajutat mult să-mi dezvolt un vocabular armânesc, zic așa. E. Că așa aveam și zboară, ți erau mucănești, adus pe armânești și ți nu erau ghini, și zici, nu, lipsește să înveți așa cum prindi. Și au hurhit smutrescu, pe YouTube, pe Facebook, zic și sigur de la pupâni și multul mi ajutară, zic și poematli, ale doamna Chira Manțu, care cărți de poemati le aveam tu biblioteca noastră, Steaua de Dor, o antologie de proză, de poezie armânească, ai node cam. Și eu, anda eram nic limutream. Ma de apoi când o curhi să am un alt duchiari, a curhi să li ved altfel. A curhi să li ved cu alți ochi, cu altă minduiari, cu altă sinisi. Ghivăseam poematele ali doamna Chira și niscântii te apucat să plângul, sunt atât profundi și atât de mult tu caracterizează armânamea și omul și mi se pare că doamna Chira și Alexandru Gica Timini fură stâlchii de învățare și de prăxeari pe armânești. Lucruri pe care le-au dat ei, pe mine mi prăxiră. De aceea că putui să înveți atât de multi de la Alexandru Gica învățai de toți îngrăpsitorii noștri armâni, Tache Papahagi, Pericle Papahagi, Nida Boga, Nuși Tuliu, pit postări, și de apoi a curchis caftul și-o. A curchis caftul pinet cărți vechi, de poemati Slan Cooper, Schivăsescu, sta să ved că mulți ziceau că limba armânească a noastră este mai și viu grai, că nu se îngrăpsește. Și când o vizui, zici, opa, este mult bine că putem să avem și să vedem mărturia pe care ne-a lăsat ațeții fără mintea noastră și care adrară un lucru mult disimații între noi. Și este pe mine mi formară, pe narga mi formară ta să pot să zic că știu să zburăsc și să îngrăpsesc cu armânea și n-ai mai desimasi să mi duchesc cu că eu armân. Când a avut prota oară chiar asta? Prota oară chiar este o voi, sigur, au avut, sunt câte puțin, n-ai mai mult duchi armânești, anda neș hoara sinoia. Hoara sinoia eu ca an, nizeam cu pâini și adra andamuse hia hoarei. Și anda videam ahât la o, că a zburaște armâneaște, schârseaște, joacă, scântă. Și când vedeam monumentul care s-a drăsit noi
ațeții căzură pe Tupolim și care fură tu ahapsi un monument de marmură alb înaltul cu multi numi și când îl ghivăseam, duchi că noi him altă turli și că mi duchi iar mân. Eu nu bănai ca noar la hoară, ma după prota oară când unești sinoia, a curhis și duchi că desi nu hiu aminta la hoară, ma am hoara sinoia și de-apoi rămnic și cu Lilia, hoare tuvreari, când a hiu amintat acolo. Au curhis le înveța cât de ghini ca fi uniu și dea, ca fi eventul care s-a drăt un chiro, cum ar fi când vine naționalizarea, colectivizarea, când îi băgare cu zorea tu ceape, când fură luați tu hapsi, ți fură luați tu hapsi, când o sturnară și anda hurchi răsfug ca fi un cât București, cât Constanța, cât Migidia, Scânță. Lucrurile este mi ajutară și de-apoi aia băgaia întrebări. De aceea că vreau să am o imagine mult limpidă. Și a curhi să întreb. Relațiile cum s-a drat de nunii, de mariaj, cum erau prin alianță. Și este și eu zic că prota oară mi duchi armân, anda fui sinoiaș vizui este eventul ți timini armasi tu minti mult udini și de-apoi nești cu păpânii să-mi arată locului iu priscură, iu fură, iu jucară. Tu ca fi sucache aveau câte un pirmit, câte un istorie. Ma tora tijali nu mă tare armâini, mi se pare zații fumei. Și nu mai, sigur, nu mă tai asta, mai eu când îți zic este hoara dit pirmiti la mine. Mi hrsesku că nu găsești jam de, zicem, calea ta, câtă lume armânească, tațea că când te avzi dugi care îmi dau, zicem, elemente, ți și aduc niham cu cum fu timini, tațea că și mine invitai să zbrăscu de acasă, ma îngrepsarea un vițai ghibusinda lui postele de la suțată și asta îmi pare mult umșat, testa fații tot nasai, zicem, conținut, să ai textul îngrepsit tu pe internet, tațea că ajută mulți oameni să vadă cum să îngrepsește, să învețe zboare în ali, șahtări. Și fații și să un nivel cam a avut de limbă. Savdă pe alții cum zbroscu, care zbroscu mai gine de tine, tața că poți să înveți de la ei, să mai furi câte vor zbor, câte vor expresie, câte vor structură sintactică, ea și ceva. Și după aia, sigur, este cum destini are oameni care te mina și oameni de care ai multe tinii și de la care înveți multi. Și fații, e mult gine că o adus și amintitatea că fații și zicem admirația asta să aibă loc la ei și să a spus să că angreacă multul, tica fi un din noi. Și vreau să te întreb, după aia și de duchiarea, când te duchi și armân, vreau să te întreb tine, cum minduiești că ți minduiești că fații, ta să aibă și alți, zicem, oameni, e tineri de ilichia ta, e numași, să aibă și ei un descriere mai mare câtă lume românească, câtă limbă, câtă cultură, ți minduiești că fații adrari. Minduiescu că prota dit taifă, ma anda de exemplu de ilichea mea. Eu minduiescu că lipsește să dar de unul oară eventuri culturale cu părăstăseli de cărți și de poezii, ma să aibă și un turli de eventuri interactive. Timini fu un actari eventul mult interesant și pistipseam că manu fu sib zine și sora mea ca să o atrag tu lumea este mai mult. Anda tu nu veară, pisipsesc cu tora 2 ani, s-a dră turi ghidat pe București cu andrupăminte adrati de arhitectul armân Arghil Culina. Ne. Adrat de Alexandru Gica. Și este Timinin si spăru un bun exemplu de a cățarii a tinerilor ta să cunoască partea asta armânească, lumea pe care ei deja o știu. Lumea tu care bânează ca fizău,
Bucureștiul, mas vedă cu altă turlii de videari, cu mea este ea stradrat de un armân. Nu știam. Și Pistilescu cu actări lucri putem să acățăm tinerii. În Timirac este și teatrul permanent dat de tineri, cum ar fi vizui la primăvera anul este Georgia Bajdechi și Alex Rositu și merisi multul de multul. Și Nica Lândurușii care a dar cu nisii. Este un lucru de simasi. Că din nis îl bagă vrerea este termânami. Mi se pare mai bun eventul care s-a dat rătrăcilii mei. Um, Pentru Sony, așa este, ID que va prota, sigura, una descrieres de acasă, va și una educare personală, va și să ai un context tu care să poți să crești, să zicem, educarea asta, e nivelul de limbă ți ai, e nivelul de informații ți ai, ca cum găsești în eventuri, prestăseri de cărți, teatru, actări, festivaluri, concursuri tiniți. Vreau să te întreb o întrebare, de fapt, de la Maria cu Cliciu Cărciun. Da, mas minduiești că mas aveai tu sculii sihăți de limba armânească ca limbă de dadă, ioare armâni, mas minduiești că va te ajuta. Mas minduiești că as putea să bună idee bună. Uh, Episescu că este tu chirolul meu când eram tu clasele primarii nu mă atați în minte masa dra sihăți. Pot să alătusescu nu am idee, ma sigur am fi ajutat mult mai mult ca să am un acurhit mai precoce, zic. Ca Yeah. să înveț maonia zboarele de bază, să adar că vizui m-a amânat Sadra cu nisii, cu jocuri, cu piese de teatru și alte actări. Nu știu desi tu, Chirolo, unde eram tu casele primarii Sadra. Poate, Indiți Maria că mai fură de cultură armânească, ma nu de limbă. Va fi de limbă a te ajuta cum se știe ti prote Lisboară. e, Gini, tini li ștai prote Lisboară. Vai ști prote Lisboară îngrăpsiti, zice. e. Nicolas, tini mea, aia hânt unei istorie de tai făcut șată, em cu uh, tragedii, em cu istorii de permifi, de sivdai, de case adrati și asparti, ca n-ai mai mulți de armâni pentru Sony. Tora, tini, penarga, ți-a dar permif la tău, istoria ta. Tini ești tu ațel de Sonian la liceu, cu stanța, și fații tora să alegi niham calea pe care vrei să o iei, tu bană. Zână ți lipsești pentru Sony. Până tu Sony mi-a lepșu se calea T3 a mediciniei. Lucru pe care îl zici de anda era mic. Eu voi să mi-a dar iad. Că vedeam n-ai mai mult la Dada, din nițeam la ea la cabinet, anda avea vreo consultul, anda lua tensiunea, anda lua ritmul cardiac, anda pulsul, anda dar vreo vaccin și din nic mi băgam, eram curios, e perier, am zic că zici pe gârțea, știi? Eram mult curios, ved cloții, ți s-a dară și cum s-a dară. Și ca fi an, ca fi mes, nizeam la ea. Și după aia, când o crescui mai multul, o pălăcărsi pe mana, ca verli, anda n-aveam sculii, sneg la ea, ta spus să dar o unică practică. Să o ajut cu ții lipsească, să înveț și zici, fost simfon. Și zici, ina cu mine, va te ajută. Și nizeam cu ea, De tahina. Tahina, Tahina și de după amiază, care e program și așa și așa. Yeah. Și de am dit a curhită până tu bitisită. Și tu a curhită îmi băgam și o halatul albu și de apoi cum veneau pacienții mai înainte du-te captul tu registre cu Diana asistenta și aduni fișa medicală. De apoi lua întrebații, doari, țiponoari, că multul disimasia este când ai un pacient, să lua întrebi, că ne Mhm. spun să te iau și repede. Azvarna, yeah. Varna. Să știi să lui iei pe anarga, să vezi ți-a dar omul, să vezi ți-a ripi suflet și de apoi aia să acurhești, să lua întrebi. Ți ti doare cloții, eu pisisesc cu trebuie să lisea și să faci și să este.
Bun. Și de apoi după țeadra este, îl consulta, îl vedea, îi lua tensiunea, îi lua pulsul și zicea, mea, dar știnitora. Și mi băgam, ascultam și eu pulsul, ritmul cardiac, luam și eu tensiunea și de apoi când era să dară vără vaccin la Vălăcilimean, că, că tu proții mei și lipsea și să dar mai multe Yeah. vaccinuri pe Stipsescu. Și nițeam la cafe 1 și mutream. Și ne scânti ori când mi mutreau copiii, că erau cilimeanii, că erau obișnuiți cu mana, furchea să plângă. Și mana zicea, hai du-te macro. Nu l-avea Harry de tine. Lați-mă mări să se spiau de mine. Gini, maca vasta horiești cu pacienții mări și după aia pe narga poți treci la niții. Yeah. A avut și vrăoară. Amintesc că ne-aduc aminte că desești că și papla tău niheam te Ah, ajută pe calea yeah. asta. Papula meu de partea al tati, și el fu iatru, ma fu iatru de prăvță. Yeah. Ma tu chirolo ațel să dra un sculii mult bună și zici unoară că se nu s-a iatru de oameni că el ștora si s-a îndrat de singur. Zi Știți, tripsește singur. știți singur, știți hăp chisia, știți, zici, este să băgăm și noi la animale, dar e atât de puternică că trebuie să micșorezi doza. Și cafiveară, sau nu cafi, nu neapărat cafiveară, cafi ninti nideam ades, tora am abțân că hiu a câțat, ninti nideam la ei și a hurchea și împlinitusea de cafi os, cafi muș, țeadar, cafi arteră, cafi venă și a hurchea să împlinitusea din scântii lângori, ți lipsea și sadară, și alte lucruri care fură ca în piață de temelii urmează tazină trămini. Este crezut că este fură șmana și tataie paplu care mi-a ajutat să ne aflu calea asta medicală. A avut și vrăoară tu anești și altă minduiari, a avut și fu jvâră altă cali la care te mindui și până tu soni nu a lipsești. Aveam tu minti, este tu bitisita zic, și tu gimnaziu zic, mi și la dreptul. Dreptul cu medicina tot paralele. Nu-și aduc N-au, n-au aici. nici una legătură una cu alantul. Diafurea. Și stați văzut cum a hurhii minduiarea că vreau la dreptul. Tu clasa a patra, tu dipisita clasei a patra, tu sculia altfel. Asta este un Uh, stămână, Iuniția, dar alte activități la sculii, nu a dar sculia și cum iasti cu ceasurile, zicem, di totna, a dar alte activități, zicem, ta să le disclid, zicem, mirachea ti alte lucruri. Tu clasa a patra, dascalița mea dit primară știa că Maia este judecătoare. Și o pălăcărsi zină la sculi, ca tu sculia altfel, să zic în două zboare, ți lipsește ca viitori, ca niți, ca cilimeanții, ca ți să dăm noi că him cetățenii ale României, cetățenii ale Europei, să ne permitusească ne cheamă ti nomurile dit Armănii. Mhm, Și atunci Maia smindui că lipsește să darăm ceva interactiv. mhm. Și ți mindui adră un proces mapi prăvză, primitul ursul păcălit de vurpe, de Ion, angripită de Ion Creangă. Care va zic că luau un pirmif, ți tuți niții dit România lui știu cu ursul și cu vulpea. Vulpea ți fu cama, zicem, Cam Andrică I, stă cam era de că itra, ma nu este că fu itră. Fu arau de alihia. Floară simărat lui ursul și ațel arma simărat lui fără coadă. Și îmi pare atât original și atât îmșat să hurhești un proces, una judicată, de la permiflu este și s-a dat de alihia. Și ți-a dat cu permiflu și cu judicata. Maia adră scenariul E. și după aia Pistipsescu că cu în săptămână înainte sau țiva de tia asta adrăm repetiții la școală, la Mhm. sculii.
și vine ziua și ne asim la Curtea de Apel Constanța. Și ca fiun avea rolul lui. Eu cu unica unul soață fum complet de doi judecători, un altă soață fu grefieră, niscând să Pisescu că erau trei avocați ca să hibă cât mai mulți cilimeni. Yeah. Trei avocați de partea inculpatiei, trei inculpați de partea vătămată, procurorul, inculpata, partea vătămată și avem și jandarmi și fu timini un moment când insi aș să niheam minduiarea de la medicină, ma nu știam nică, era mult unic, o alăsai. Ama Apoi, stai, zăiniheam cum fu procesul, cum fu judicata. a, Pântu Sony, vulpea zdusit-o hapsi, nu. uh, Vulpea a dus tu a hapsi și sunt chiar videoclipuri pe internet sadrati, în publicații locală, când dau eu sentința cu ciocanelul acel, desi ciocanelul acel nu este dreptul la nostru românesc, mai este și mai formal, și jandarmul ia pe vulpe și o duți în afară cât taha hapsi. Ea ți-a urla pe acloții. Mult umșat. Și sigura știi niște soția de la sculi, fua și una experiență alte turli, sești de alihea tu în sală de judecată și să ai niclo este spectacol, ama care te înveață multi până Sony. Multul de multul și tu să foștii mei colegi ditu primară și aduc aminte Yeah, și zic că fut ei un moment unic. yeah. Să sperăm că unic. Sigur, asta avem nudia că de fiecare oară nu o să băi tu în sala de judecată. Bun, și atunci niheam timindui și ama nu Nici cât să Alexe. amândoi nu eram nica convins o așiții și este o funuară. Și de apoia eu când mai dormeam la Maia și Anica era cu serviciu, fu în scântiori când o sunau la telefon, zină că le viniră inculpații și trebuie să-i judică tot la seara. Și era sihatea 11, 12 noaptea. Și mi-a să dar eu că tine la minitor. Și zise, in cu mine. Și mi-a lăsat, ea intrat cu alanță judecători în sală și eu pe mine mi-a lăsat tu camera, eu sunt tutti monitoarele cu ca fi una cameră care înregistrează toată clădirea. Și mi-a Mhm. lăsat acolo cu jandarmul și eu mutream ședința de pe camerele cum să zic, de înregistrat, de filmat. Și de apoi a zburit și cu alți judecători, nițeam cu Maia când o motiva, dădea hotărârile, le îngrăpsea și mutream și eu, mi băgam și eu pe dosarii Zdivăsescu și nu îngădăseam ceva, tu chirolul acela. Se părea cât complicat, ma tu mini sta cățățiva să dar și zâna testa. Ma până tu Sony mi mindui. Si merisești mai mult tu să dar tu bani. Și eu mi mindui dreptul și medicina. Și zici, cu medicină ajuți omul, ma tu dreptul, tu domenia juridică, nu m-aș vedea pe mine. E mai complicat. E. N-aș putea să dau un criseari, un ahtari lucru. Zici că medicina este ți sunzești sufletul meu și geamul meu. Ne-aduc aminte tora că anda adremo beta cu maia ta, cu doamna Maria Pilistra Ozună, îmi zisi că când șalizaia di ți cauză să zburasă cu noi tu mă beti, zisi că zburăși cu tine, și aleapsit de adun cazul de care zbură ea. Când vreau să o întreba și mă să aibă vreo urnechi de cariera ei și ne zisi un caz mult greu, muito zori fu Boss? și savdu cazlu. Am mai zis că te întrebă și pe tine, ți minduiare ai și mi păru mult îmșat că fu complicitatea asta Păi să ea captă și acasă, aia minduiarea. păi andai ea acasă de la serviciu, tu o întrebam și eu și sora mea și o întrebam ce procese mai avut și îmi trimisea
trafic de droguri, trafic de persoane, dar noi mai multul îl țineam minte și din presa locală, acel n-ai mai fost viroslu cu Ți l Costel. spusi de altfel. Da. Da. Jasti, i cum dëseshtini andesh cëjatur mindesku kë ai shi uh, mira sta di ka fizu kë az ajutash pi kariva, drash țiva și tața ca drash tini lucrul la cel, te deși triața, drash tratamentul la cel, un om poate va si bumagini, poate nu, ama poate va si bumagini. Și mindescu că este un semn satisfacție, un mirachi mult umșată. Când îți alegi calea, este gini, să te mult detaliat la ți vrei să dari, la zânati. Așa că să ai lucru în bar și să ai băhari facultatea și să ai băhari și zânata, cam de aia. După aia lipsești zi să ne dă specializare, ți lipsești. Am tu minte, cum Ai oară. am oară și tu 6 ani de facultate, tu te mintești să tu cafe an, te mintești să puții, depinde de stagiul dar tu am la cel, ți te risești, ai vrea să lucrezi. E. Multe lucruri să Alexescu punto Sony. Mai zine niheam și de chirolul când o jucași tu i holo, tu parea de joc. Tremini, Chirolul anda fui la Icolu unul din naim am șat lui Chiro dit liceu. Aproape a 3 ani fui la Icolu și timini fu Timirachi. Uh, di prota, zic tu și de ahurhită, ai mei îndățeatu de pisita gimnaziului ahurhita liceului, tu te la Icolu că ved că ai mirachi ti joc, ti cântari, tu te acolo că va să afli și alți armâni. Și ni era și el și nici nu aveam can soț pe picrolul acela armân cu care zic hai să nițem doi. Și tu clasa zații, un soață mult bună de-a mea, îmi zisi, mea, uite, cu surina mea vrea și să ducă la Iholu, care și un soț a cloții, hai să nițem tu străi. Deci, hai, chiar vreau și eu și, deci, hai să nițem. Și a zburât cu coordonatoarea noastră Mirela Goga. Și tu, Idiul Chiro, fură zilele culturii armânești la Muzeul de Artă de Constanța. Și acolo nești cu Mana, cu Miley Dowley, ne adunăm cu Mamulță și ne adunăm și cu Mirela. Și mă trimite și zic, nu vrei zi la acolo? Și zic, păi ia zbură un teta a soției mele și zic că va zinim. Și ne dusim. Și fu un chiro de... Ai mei arisește multul joc și scântul mă în boații. Și a fost un chiro, cum zic, în plin de lucruri mșati, de lucruri, eventuri bănate pit joc, care nu deschisără la maxim, cum zic, că aveam adrenalina în noi când jucam. Era Timirachi, eventuri și alte ahtări. Ți-aduți aminte în dau care te-a risiră mult de Uh, mult? Protavara Alexis Strangul Armânescu de la Ipolu fu când o să băgă piatra de temelie la Biserica Armânească de Custanța. Mhm. Momentul acel fu un moment unic. Știi tia evenimentului în sine, știi tia că purtam Strangul Armânescu și toți oamenii care vin era acolo, eventul mutrea la noi și scârseau, ne adrau caduri. Era un moment unic în viață că nu vezi ca fi zău cum se bagă piatra de temelie la Biserica Armânească. Fu țiva și în al preasfințitul Teodosie care vine și ne sfinți cu apa și îți dea de pe filmări cum ne da cu apa și noi him V-ați procuchi. și, și sigura fură primăvara armânilor. Eu fui la primăvara armânilor dit anul citricu, 2013. Și ziua națională, 13 de mai, când ne în București la Parlament și fu andam seața mari, de apoi ne tu par jucăm, fu un chiro mult umșat. Nu ne până atunci ca nu arătul Parlamentul și mă institut să ți era acolo. Cu mult umșat. Si joc, țari hari mai multul. N-ai mai multul Pamporea, jocul de flori.
și joc pe perechi, Samiotisa. Mhm, mhm. Samiotisa mi se pare mult elegant și mult umșat, mai ales cum avem coreografiile noi la Eholo, sunt mult umșate. Dicești că diciamo stare stati gioco, coreografii, li da diciamo di la un bărnu vechiul la un bărnu nou. Tu parei hol. Mindescu că tu n-ai mai multe li parei di giocuri în general, așa asti. Cum o duci și partea asta când o ahuriești, ești ațel noulu, dar apoi pe narga li înveți și apoi ajungi să ești ațel vechiul, ți lipsește să înveți alții. Prota oară andaneș, nica ți minte ghiniți oațea, mi băga cu naima bună feată ți era tu chirolul ațel. Și eu eram așa ca două ciucioare stând, nu știam ți s-a dar și tot încăftam iertare, scuze că te agudesc, scuze că te agudesc, nu faceți-vă ca fi un este nouă oați și lipsește să înveață ca să ducă maninti. Bărnul de bărnul, să lăxește și lipsește si bă șori, dar și si bă și coordonatorul. De-aia e care susescu alimirel pe calea este că a avut chirou să nu lipsească cât ți înseamnă jocul și cânticul armonescu, piti hop, jocuri. Și cum zicești, să alăxește bânul de bânul și de la cum aveam eu două ciuciori stânți, ajuns tu să înveți alte fete, că tu prea că era un ficior nou, un feată vechi, un feată nou, un ficior vechi. Și așa ajuns tu să înveți până când vine chirolul, să nu mata nectea, că trebuie să mi focusez tră facultate, trăinitor și desi fu un moment care mi păru mult rău că vreau în continuare snack, ma tuba nu se alexește, nu faci, nu, tuba nu adrăm, nu mai ții, vrem, lipsește să adrăm și lipsește să adrăm. Așa este, este niciam vasește și, de exemplu, unul cu chirolul cu momentul tu care te afli, ama tot na disclit și alti, să zicem, apuhi, alte opțiuni, ti ti vrei să adari pentru Sony, andas să înclidi un etapă, un capitol, poți disclidi altă, peninga facultate, zânati, tu ți adari, tot na când ai una mirachia și personală te țiva, se află una cu Ah. lai. Știu că ai mari mirachi pininga em jocuri, em câftările este, țările este ti lumea românească. Știu că ai mirachi știi ti Vasilic Sani, țari care să te duci să vezi locuri noi. E așa este, de nic mi-a risat neg toalt că să baz, toalt veseli, și nici am cu părinții și da, dar nic am ales prea mult, tu ti dor ciucioare și nu mă ta stai să te minduiești să-ți vezi a este un muzeu, a este un tablou, a este clădire, ți este quadrată din nu știu care, ma cu chirolul când o ahurhis mai cresc și ved pininga mini oameni care sunt în domenia de arhitectură, sunt în domenia de artă, și vizui este primnări cu un alt videre. Că lipsește să mi-a dat research-ul din Inti, puțin locuri lipsește să le ved, care sunt un mai important, mai zis mai si. Uh, ți să ved nici istoria din Inti, ta să ved maca mea risește nega cloții. Și Andanestu, unul cu nou, unul Văsălii nou, Ania analizește mult uzveți și partea asta culturală, muzee, clădiri vechi, tur ghidat. Mă analizește snec și primnări de sti cu, cum să zici, nu pampori, că pamporii mari. Cu autobuze, cu Amaxi, cu Aftuchini mări, cu autobuze, asta vrei să zici? Mari, Hop on, mai hop și cu off? pampori, hopon hopov, mai și cu ațeali pe râuri. Pe râu. Nu pampori, cum să zic, Um, ca un tuli de feribot, barcă, așa ceva? așa, așa. Că veți alt turli și mi să știți nec și să tu nu zău în rezerv mai șet și să-mi beau cafelul acloții, să nu am ca în stres că trebuie să lipsește să vedeți, lipsește să vedeți, aceea este ziua de relaxare și de apoi
eu nega cloții unu arăt istorii, arhitectură, îți ved alti stiluri arhitectonice care pe Văsilia noastră nu sunt tu. Și gastronomie, că și un gurmand și ne lipsește mult mâncarea. Și să încerc cu alte turlii de mâncări. Protaoară, așa când unești frunție, gustai protaoară broască. Stora când unești Spania, gustai protaoară sângerete. Nu știu, nici știu ție astea. Sângeretele este un turlii de cărnat, nu cărnat, un turlii de are băgat un maț, ma nu Ah, are carne, are maș ariz. Ariz cu ah, sânge de aha, vită. aha, aha. Sângerete zdății. Și prota oară când o vidui mutria și zici, a, nu va mai resească. Și când o gustai zici, mamă, ți bună este. Și tot Care așa, va zică, da, și partea din mâncare este un, ți va ți descărpăzește, ți e așa. înveți. Da. Pit măcari află istoria locului domenia gastronomică. Veți ții minduiare aveau ei și cum ții bucăți de alimente foloseau ei tu mâncări. Ții la noi poate îi se spari paraxin, la ei se pare că este basic-ul. Sau ții noi avem și zicem că este bună, mămăliga și alte actări, alor poate li se pare tot așa, paraxin. Mhm, Una mhm. altă minduiare, una altă vizută ține de istoria locului iubuneț. Și ți pentru sonii ți vizuși. Să Alexei, niham cum trești la un câsăbă de când sora ta este na cum era chite arhitectură și va și mi că ți mai Multul. ziți multul? Multul. Unul oară să alexi cu sora mea care este studentă la arhitectură, mai și cu soțele mea de care dau și ele două, trei la arhitectură. Și ca fi zău că eu ieșesc din bancă și cu una viitoare arhitectă. Și ca fi zău când vine cu planșele, ația mărli, și are desenat clădirii sau temele de aia, le dă și axonometrii și alte actări și geometrie descriptivă. Ahurhi să întreb cum să darația, cu ce te ajutați la ți care trebuie să mărești, să-și micșorezi. Și ahurhi să înveți și arhitecți de care nu aveam avut până tora. Ahurhi să înveți și uh, ții clădiri, respective arhitecți ții clădire adrară ei, ți-a îndrupară. Și stiluri arhitectonice și vizui o altă viziune și aflai, niscânti clădiri băseariți, de prota n-aș fi zis că sunt băseariți. Cu o altă viziune, mă tați în minte Ghini, nu Mario Bota a făcut-o. Un alt arhitect mult cunoscut a dat una băsearică în formă de cub, maș cu una cruții băgată tu ațel de Sony mur. Ți-aduți aminte Iu este tu ți câsăbă? I tu ți văsili? Să nu alătusesc, parcă este tu Asia, să Ah, nu ok. păi să alătusesc cu, nu mai Yeah. știu, mi-ar mai să și tu minti vizual. Și Mhm, mhm, de mai știu nici ghini arhitectul și care o adră și o adră. mhm, mhm. Nu tu România, asta vreau să zic că Oh, eram România curioasă, nu tu sigur nu România. am. Așa este, când ahurhește să zbrăști niham cu arhitecții și când te primi niham cu arhitecții, duchește că ei vedu că săbălu și locul și adărămintele tuti li duchesc cu niham alte turli, de cum li duchim noi când nu mă șimnăm și nu bazoară. Maxus când este că săbălu a tău, nu para lu știi, nu para bazoară, tățea că tot n-abâneți acolo și ți pare că lucrurile sunt așa, na, niham banale, zicem, niham noțiva horia, ama nu este și când dacă să ghivesești niham, duchești că istoria a unei câsăbă, istoria la ună hoară, toate este sunt mult uhi, mult umșate. Și Și îți ved pe toată răminte.
Și de când o soră mea este arhitectură, tu ca fi vacanța na nizem, ia dar fotografii, cadruri la ca fi un element arhitectonic, la ca fi firidă, la ca fi uși. Deci de când nu vizui pe ea, până ora nu băgam de oară. Și ora când o neg, a dar și eu, mi mutrescu și eu care m-am șat, care mai uidisit. Și ved că țel este Art Nouveau, că țel este Art Deco, că țel este neon, nu știu de care, adică cu un alt videri, cu un altă turlie. Je, dar pe aia curhești să-ți livezi iuțido. Ora parcă îmi vine și drarea asta de arhitectură, ma nu le am cu științele. Tora, nu poți la dar tutti, nu poți M medicină, M arhitectură, M dreptul, nu, pentru să ne lipsește alizare. Yeah. Ama fații, este imșat când ai oameni am vărliga de tine care îi adară alte lucruri, tine nu le adari și sigura că tu în bană nu poți să te duci tu partea asta hândoasă de șteari, tu ahât multe domenii, tine va-ți dar partea hândoasă ca fi un din noi, tu ți-și aleazi. Am mai este imșat când ai am vărliga oameni ți-și alepseră altă cali, tăța că mobesle sunt mult umșate și ți-aduc și ația multul, poți vezi multi. I poți să hurhești să, na, cum ziceam la tine, să hurhești să-ți vezi niște detalii, adărminti camahoria și să știi ți stiliasti și asta este un lucru, un lăgurie bună. Eu țavuhari pântora să te duci, ți băsălii țavuhari. Mai multu, Ania zici că Văsălia dit suflet este Franța. Franța mea lisește multul de multul, în special că să bălu Paris. Bălu avrariei este trimini multul, iar mai tu vrari. Cum este el adrat, cum este proiectat, oamenii, mâncarea, uh, și modul ăsta lor de civilizații, care la noi nu vezi așa. Și asta, Franța merisește mai mult și de apoi Costa de Azur cu Nisa, Villefranche-sur-la-Mer, tutti că să bisle țări de pe coastă și de apoi că nu ne câte Monaco, Monte Carlo, Cloții. Zici că Franța este vâslia care mai este protaj, de apoi Spania. Și văsălirii tu care vreau să neg, văsălia care vreau să neg și nu m-a ajuns șutora, este Gârția. Îți ved parele și Gârția că nu ajung și canoară, îți ved eu fura noștri. E, Horli ți iau un stămioaritoare de istoria taifei. Yeah. Stai imșat. Și știu că îmi că ai mirachiști locuri cam exotici și cum țari hariș mâncarea, sigura că îmi că Asia este ceva E, mult. Asia, în Japonia, în mare parte, îți ved, mai este știi mâncarea, asiatică în general, sushi, noodles și alte hătări. Mă ved, voi multul de mult să ajung în Japonia, îți ved uh, cu, cu pași de cireșe E, îmbuchisiți. e, Mușuteață a Horia. e. Vezi și Adică, cultura a lor, că este total diferită de ce viziuni pântora și din mic anda să zici că vizui nu are un serial corean Risir Straniul pe care îl aveau, ghiurdăinile pe care le purtau mierile și bărbații, uh, tenlua lor albu merisește multul și insiparea și de un mușuteață multul mare. Și cultura în general merisește cultura asiatică, este altă lume de lihea. altă lume. Ți ori să ajungă tu ti locurile estimșati, că fații și să ai tot na mutrita asta cu aparatul foto ti nici detalii ți faci sli țină minte dit locurile esti mult umșati. Și sigura ți desești cu horli iu fură stră păpânii iu fura hânti bârnuri de tai fata sigura că
că fații slivezi. Când o zburăm, mi-a rămas tu minti că tenim părușa și mult optimistu pentru Sony când zburam de cum vezi lumea românească și vreau să te întreb cum sfații că ai piste și tu hinător la nostru. Am pisti, te-ația că ved câti bărnuri de ficiori și feti au mirachi, nu mai știi când te joc, că la iholul fu mulță și mulță vazină. Dar vezi și tu alte domenii că sunt ficiori și feti care acurchesc cu teatru, vezi că smintesc cu și tu alte lucruri și că eu pistipsesc că limba românească nu are schiară, de că vin în bărnul după noi, care sunt tu prăxiți dit fumeai și care putem și noi, ca să nu-i chirem picale, să adrăm niscânti lucruri. Și de zic eu că nu are schiară vârvoară. Azi ți zic că părerea lor. Ei Hrsescu, că așa duchești tini, că pentru Sony tot na când oamenii se acață să dară țiva, le lipsește și tu chiar asta că ai ți salari. I că fații salari. Așa că mi hârsesc că asta este minduiara ta. Și am umutea să ținea și cât cam am multul. Și mi zi așteptu masa armânecă hin București să îți ved știni ți lucrim și ati va să darem cu cât ăsta, em cu toată mirachea ta lumea armânească. Mi zi aștept să ved cât eu va te duci și pe partea asta. Da, Dumnezeu. Nicolas, îți Hristosescu multu că erai cu noi azi, n-apuchem de bitisita mobetiei, așa că noi, ca fioară, tu bitisită, cum știi, Ghini, em de la mobeta cu maia ta, em de la mobeta cu teta ta, avem trei întrebări scurti. Prota întrebare este, masă vă zbor armânescu, ținai mai mult tu țarihari. Pininga cinii care fu protlu. Merisești multul de multul sporul clirunimii. Mhm. Clirunimia e ținut de părinții, păpânii, prit praxi, prit adeți și prit pe clirunimia care nu petricură nativ. Cu noi mai este, vezi, mi refer. Este un zbor mșată și asta. Ai văr măcare armânească, ținai mai mult tu țarihari? Wow. Zili. Una de dulci, una de ansărat. De dulci, n-ai mai mult merisești plăținta, adrat tu te văd de băcării, de dadea mea decât la Fendi, mult bună. Și de ansărat, târhânălul cu caș a dat de Maia Pilistera, doauli măcări, să linză zeaditli când nu limuț. Așa este, bunii sunt toti. Ai și frecântii cu armânescut, ținai mai mult țarihari. Am văzut trei, li zic pe toți toran. Zeli. Merisești mult avut lui Johnny, Mhm. ansură. Toalbiș cu Palasca în Bărnu și un cântip pe care îl cânta Dumniartul Paplu și l mult și avem filmări cu el când îl cântă. Muza țea cu Clopat, Clopatul de Asimi și Perul de Hârsafi. Un cântip mult umșat. Mi hârsescuș că îți duchești vrarea ta, tai fata șpit, ți-a lipsești și să apândăsești la întrebările astea. Clirul nimic, dar apoi aia mâncarea asta un comodară una mai altă, comodară la altă mai, mai la cântic te minduși la papla tău. Mi hârsesc mult că ne didești tu cumățile este dit mindoiara ta și dit bana ta și toate cumățile este dit tu istoria ta feia tali. Și Nica nu are să zic țimșat că putuște a dragi copus lestus leds, tuti cu măsle de informații, em de la oameni ca matricuți care știu multi, em de la arhive și că putuși să dara și un permif cam unitar și un arbore genealogic însești la câți oameni ajunsești tu arborele tău? 4232 aveam. Îmi pare tine pistipsari.
Mi-hărdescu că potuși la dar tu te este și sai energii s la dar ditora șninti și sai și lucru, sa dar și lucru în bar, Chirolo estu, iu tindrezi ti facultate și ti cam da poaia. Cu Mirachi, eu pistisesc cu Căsadară tuti. Masa e Mirachi, tuti in latini și tuti Sadară ghini. Mas la dar cu Zorea, nu sfați. Așa este. Haristo, Nicolas. Haristo Alexandra Ticăliseari și Haristo Parei Armoneama Media, tră lucrul mult și pe care l-o adrați, ca fi stămână. Și pe tot coposul pe care l-o adrați cu este emisii care este Tiharau. Haristo și Haristo și a mutritorilor a noștri care și dură cu noi nica ună seară, nica ună joi și joia care va zină, va nu vedem iara cu altul oaspe. Să aveți o seară mșată. Eram